distanța circa 10 metri. Poate mai puțin. Încerc să prind un ciortan. Să vedem dacă și reușim. După ciortan special am venit. Dacă plouă, a început să picure, aici rămân. La o ploaie mai... Nu te face scump. A plouat. Aici am văzut că a dat cineva la unde. Că mai mult ca sigur după carasmă. După care este singurul loc în care, în rest, trebuie să o iei prin stuf. Vom vedea. Vreau să vă arăt acest perete de lut. Cred că mai mult ca sigur vine cu căruța să ia lut. Vedeți cum e săpat. Foarte tare. Uși ce sare, mă duc pe el. Crapșuri, frumuseți. Ce e trăsătură? Să-mi ia seta de pe căsar. M-am dus să văd dacă a plouat, v-am spus, și e foarte, foarte greu să... pot să ajung. Uite dacă mai pot să ajung și înapoi. Asta dacă plouă aici rămân. A dat ora pe iarbă. Drumul este... Ești cuvinte nu. Hai, mama mea. Să sperăm că să facem mai frumos. Altfel alunecă fiind un dar greu de tot de urcat. Eu nu știu dacă sunt tractori pe aici. În fine. Am avut, nici n-am apucat să pun mâna pe telefon să vă arăt, am avut o trăsătură de mi-a
Zbura cu lanseta, zburat, cu ghilimele de rigoare. O trăsătură. Trăsătură. Eram cu drumul ăsta de acces. Este, încă e greu. E incredibil, dar tot ducându-mă în sus, când am venit, lanseta făcea ca era îndoit cu vârful în apă. Pur și simplu a tras de aia. În fine, să poate mai arăt un ciortan. Bine, are crap, bucăți foarte mari, foarte, foarte mari. Aici, liniște, să batem partea altă în stufii. Dar nu mănâncă. Iarbă multă pe fundul apei. Să vedem. Să încerc să ridic cumva acul de pe fundul apei pentru a găsi pescuit la bondiul, am încercat să văd. Mă rest nu rentează pentru acest pește mai răsărit al lui. La alt pește nici nu e în baltă. Hai, poate mă ajută Dumnezeu să vă arăt într-un direct. Trăsături, adică nu... Vom încerca să... să schimb ceva întotdeauna. Și sincer mă uit și după tractoare. Dacă îmi spune cine, dacă îmi spune cine vor fi Caras, îl vom arunca. Nu e, a venit lumea la câmp, vom arunca. Avem pe așa ceva. E bine, bine că vine lume. Mă ajută să ies de aici. Au venit niște băieți, dacă nu râd, au ce sare în fața aia. Cu niște undețe le-am dat un fier. Acești, mamă doamne ce e acolo. E vorbești, mă. Hai, poate mai vine încă o bucată. Nu ne ajută. Ne-am dat o plută. Scoate cărăsui ca palma. Ați văzut? Nu am de ce e acolo. Ia uita. Ce inima ai, mai îți dau ceva. Da, mamă, vitregă. Hai. Ce vorbim. Asta că le-am dat. Să-și facă undeță. Doamne, ce bucată! Din trei trăsături clare, doi am înțepat și am scăpat și am prins decât unul. Fiind foarte multă iarbă jos, găsește greu. Și în momentul în care dau aproape de stuf, în momentul în care am înțepat, înțep mult mai tare de cei ca să pot să scot din stuf.
Astfel n-am nicio șansă. În momentul în care a plecat, cauza aia am pățit-o data trecută, pleacă direct în stup. Automat, de scăpat. Văd că s-a potolit. Le-am zis că nu mă le dau nimic, nici ac, nici gută, nici plumb, nimic nu mai dau. Prinde cărășel, v-am mai spus. În fine, fiecare ne distrăm cum putem. Dacă prind care o să le dau lor. Hai să nu mai arunc carasul în apă, să le dau lor. Le dau nici, dacă îmi spunea de prima dată, le dădeam, că nu e nicio problemă. Greu de tot, pe aceste tip de bălți, nu îi bate, nu se, de distanța dintre malul observat este foarte, foarte mică. Hai să zic că e 15-20 de metri. Iau-te! Ce vorbe, Doamne? Ce vorbe? Ce vorbe? Nu se poate, așa ceva este. N-am cuvinte. Ați văzut cum era bani. Deci bambina îmi bă și trag foarte multă iarbă. Vă rog imediat. Deci o lipește de bă și trage până. Trage și de ea. Ia, hai și tu ca să bă. Ce trăsături, nu înțeleg cum ratez, dar în rest tot e bine. Nu mănâncă. Dă cu botul în ele și în momentul în care o ia, îmi dispare în stuf. E. Mai rar așa ceva? Mai rar. S-a întâmplat de multe ori chestia asta. Dar acest tip de trăsătură să nu încep absolut nimic e ciudat. Și caras dacă era, automat se bine înțepat.
problemă. Am lăsat două aici, una m-am dus 10 metri mai încolo, încă 10 metri, încă 10 metri le-am întins. Ca idee să văd dacă este pe tot acest canal. Am mai avut trăsături, caras, greu de tot. Multă iarbă. O să iau telefonul să vă arăt câtă iarbă este în suprafață. Dacă această iarbă era pe fundul apei, nu mai aveam probleme. Este pe suprafață, mă retrag cuvintele, mai este și pe fundul apei. Și uite așa. Nu mănâncă. Are și mâncare în apă. Dacă mai luam și din alea trei trăsături, încă un ciortan, încă un ciortan mai trebuie, eram foarte mulțumit. Dar și așa sunt mulțumit, am vrut să vă arăt și alt tip de bălți. Auzi, să iau telefonul să vă arăt ce bătălie, pur și simplu nu o să vă vină să credeți, cât ce umor acum. Mă arătăm. Tot ce este jos în apă. Uitați-vă ce e. E, așa e tot apa. Nu cade bine. În momentul care a căzut-o luat-o, dar... Cade. Să fi venit la undiță, să fi fost mai bine la undiță, să nu știu la undiță, v-am spus, să ia băieții ăștia caros. Să distre așa. Uite acum nu mai sare a boalii peste. Am pus două acolo, am pus nouă, că nu umblu într-o. Nu știu dacă reușesc să-l lor. Dacă trage la una de distanță e foarte mare, dar nu mă interesează asta. Pentru data care vine, să văd dacă... Să văd dacă trage. Cine am pus? Exact în stuf. Și uitați despre ce vorbea, câtă iarbă. Ce să mai mănânce când el e... Dar poate. Ca întotdeauna nu trebuie să ne pierdem speranța. Să vă arăt ce sare. Uitați-vă acolo. Uitați-vă ce sare, nu știu dacă telefonul prinde. M-am oprit cu toate lansetele, câte una. Pur și simplu, e măcel pe partea altă. Nu e vorba de asta. Deci așa mi-a făcut toată ziua. N-a rămas singur pe baltă, s-a plictisit la caras. Pe baltă. Deci, sare foarte mult pește și nu e. Iar, uitați unde s-a dus.
Ah, uite. Exact în fața mea. Așa mi-a făcut de când am venit. Am și ratat, ce-i drept. Este la bătaie. Peste o săptămână, maxim două, când se liniștește. Uite unde se uită. E numai așa îmi face. În necaz. În necaz. Este 9:30 ceasul, încerc ca să stau, eu știu, până la 11. Nu știu ce să mai fac. Mi-am dat la de toate. Bine că soarele a uscat ca să pot să merg eu pe drum fără să fie frică. Am băgat toate trei lansetele. Pe toate trei lansetele am băgat una aici, una acolo, le-am împrășteat pe toată barba. Am însărit. Până de era un dans al peștilor. Al crapilor, nu al peștilor. Auzi. Neva în stânga. Ia uite! Ia uite! Fantan pe lângă! De să-ți ducă bambina până în băț. Până în băț. Pur și simplu tremură bambina în băț și trebuie să treci pe lângă. Dar de prea mult timp la pește să-ți dai seama dacă este caras sau alt tip de pește. Carasul ți-o lasă jos, se joacă cu ea. În momentul în care ți-a plecat bambina direct până în băț, dacă doi am înțepat, trei trăsături, la fel cu bambina până în băț, am dat pe lângă de... Nu-mi vine să cred. Singura explicație, părerea mea, e că ar fi trebuit să am... să nu stea ce mai mari. Pentru că nu înțeapă. Nu înțeapă, nu știu. Nu că nu înțeapă acum. Acum înțeapă perfect. Sunt, au 2-3 kg. Cei mai mici. Au și peste. Și... nu absorbe bine. Altfel nu pot să-mi dau seama. În momentul în care bambina este în băț, automat. A plecat cu ea. Trag pe lângă. Nu are novac, nu are chineze, nu are, în afară de cara și crapă. Am mai face așa de câteva ori. Rupe, nu știu, rupe, mă îmbolnăvesc. Sau ia firul. Da, o ține în sus. Așa, dacă ia firul, mișcă bambina și pleacă. Dar rămânând bambina până în băț, în fine, nu știu. Nu, așa, fiul meu are de tăiat mult. Da. Îmi pune astăzi filmule, dacă nu... Poate asta îi vezi în apă, se ridică deasupra și uite, îi vezi cum în oată. Poți așa și ceva. La fel, din ora cu bambina până în băț, a intrat
la fel, pe lângă. Undeva în dreapta, la fel. Deci se ridică și înoată pe lângă malul celălalt. Nu? Este la bătaie din această cauză, zic. Dar și așa, am avut țesături, dacă n-aveam țesături, spuneam, mă, n-am țesături din cauza aia. Doi am înțepat, sigur, sigur, că am înțepat, l-am simțit, adică, nu, pe unul l-am și adus, nu știu câți metri. Se vede spinare. Vorba lui Tomu Carage. Spinarea. I-a văzut spinare. Așa și eu. Am bătut soarele în cap. Nu știu dacă s-a văzut, nu știu dacă telefonul prinde. Uite ce e în stuful ăla, uite cum mișcă stuful. O iau pe parte. Mă iau prin sucărul mare. Ia. Mișcă stuf. Stă-o față. Hai mă. Ochi acolo. Ciudățenii, mele pescuitului. Poate să pară și metru. În față, cum se bate? Ce poate să fac? Mișcă stuful. Dar bine, iese la suprafață, nu vă gândiți că... Hai mă! Au și acolo. Ați așa din eu, la fel, l-a lăsat mult mai mult. Poate era nimic, am tras în gol. Problema nu este la pește, problema nu este balta, problema e la pescar. Am abordat greșit, total greșit această partidă. Total greșit. Un număr de atâtea trăsături să ai decât un singur pește. Bine, am înțepat și două bucăți. Pe una cel puțin am adus-o până la mal, zic, nu e nicio problemă, a scăpat, zic, vine alta. Nimic. Să încep să răstâng, este ora 11, dacă stăteam mai mult ca sigur că făceam numai schimbări. Trebuie să ajung și la muncă. Păi este frumos, ok?
chiar este un pește frumos, pește deosebit. Asta a fost, nu m-am prins, nu vă arăt. Dacă prindeam mai mult, mă arăta mai mult. Galben, frumos, șoi. Îl mai scot. Cam asta a fost ziua de astăzi. Mai rar să ratez atâta, dar v-am spus, trebuia, în momentul în care am avut două trate, trebuia să schimb. Gămar tip de ace, am acela. Adică modificam. Ce aș putea să vă mai spun? O săptămână frumoasă, vă doresc mai bine!